Salut! Mă numesc Nicolae, sunt partener a companiei FFI și vreau să vă fac cunoștință cu un produs nou pe nume MPG Max Pro. Uitați-vă cum arată produsul. Acest produs ne folosește pentru curățirea sistemului de combustibil și adică el se toarnă la un rezervor plin. El are funcția de a curăți bugiile, injectoarele inclusiv și adică tot sistemul de combustibil. Este un produs foarte bun și vă îndemn să-l folosiți. Dacă o să vă intereseze, toate detaliile sunt sub acest video. Succes la toți!